Savurează acest podcast în prezența unui părinte. Sunteți foarte green, domnule Oreste, astăzi, adică sunteți pe Green Deal. Vă simt așa pregătit pe Green Deal la discuția de astăzi? Da, am auzit despre culoarea verde că ar fi din nou la modă. Glumesc. Dincolo de modă și așa, este la modă acum să vorbim politică, să vorbim despre cei doi candidați la prezidențiale. Avem rezultatul votului în care domnul Călin Georgescu a câștigat primul tur al alegerilor prezidențiale. Doamna Elena Rasconi a câștigat la limită, nu putem spune la mustață că nu se mai cade. A câștigat la limită locul 2. Acum, haideți să vedem cam unde se redistribuie către partide, unde se revarsă votul ăsta masiv către domnul Călin Georgescu, având în vedere că se fac tot felul de calcule, mai ales de la candidații independenți, unde se duc voturile lui domnul Joană, unde se duc voturile lui domnul Cristi Diaconescu. Pentru a putea să-ți răspund la întrebare, trebuie mai întâi să vedem dacă nu cumva întâlnirea CSAT-ului de mâine, convocată de domnul președinte Klaus Werner Iohannis, să nu rămână cu concluzia că aceste alegeri, fiind viciate în mod cât se poate de fraudulos, să fie anulate. Mi s-ar părea un scenariu de noaptea minții care va dinamita și mai tare societatea românească, aproape punând-o în prag de lupte stradale, ceea ce sper cu toții că nu ne dorim așa ceva. Dar noi tot vorbim de 20 de ani, acum iartă-mă că te întrerup, de o chestiune. Domne, nimeni nu poate să bată PSD-ul și PNL-ul, deoarece sunt blindați total în secțiile de vot, au cei mai mulți reprezentanți în cele mai îndepărtate cătunuri din România. Iată că au putut fi bătuți în sensul în care, pentru că autismul politic costă și costă destine politice, acești domni, cum am mai spus și mai devreme în alte podcasturi făcute împreună cu domnia dumneavoastră aici la noi pe Ulicioară, se destructurează din zona de confort niște dinozauri care, ce să vezi, n-au învățat nimic din istorie, nici din istoria mai îndepărtată, nici din istoria recentă. Dar acum să sperăm totuși că primul tur al alegerilor rămâne cu cei doi candidați validați de către un număr impresionant de voturi, nu aproape 4 milioane de voturi, sunt către cei doi candidați și oricât de accidente să fi fost pe parcurs, nu cred că există un prilej al Curții Constituționale de a-și bate joc și mai tare de o situație și așa foarte complicată în care se află România. Apropo de această polarizare atât de excesivă și atât de virulentă, în care, din păcate, cad victime foarte mulți dintre noi. Eu m-am hotărât de ceva vreme să fiu mult mai detașat din punct de vedere al pasiunii politice. Pentru că poate că am ajuns și la vârsta unei înțelepciuni biologice, dar să te înrolezi emoțional, pătimaș, fascistoid într-o parte și comunistoid într-o altă parte și să mori de dragul unor lideri, fie că unii sunt mesianici, fie că alții sunt pro-libertăți și emancipări, mi se pare o mare prostie. Adică eu cred că oamenii, mai ales oamenii care nu pot schimba mai mult de o dată la 4 ani când votează ceva, n-au de ce să înceapă să se urască și să intre într-un război și într-o contundență care ne amintește de cea mai neagră și sinistră perioadă a secolului 20, care a fost perioada ascensiunii la putere a bolșevismului, a fascismului, a legionarismului și a nazismului. Atunci au murit niște oameni încărcați de ură, încărcați de patimi și nu au schimbat cu nimic în bine fața României, ci dimpotrivă și-au nenorocit și destinele lor și pe ale familiilor lor. Și acum, revenind să-ți răspund la întrebare, este evident că, hai să le luăm în ordinea câștigării turului 1 al prezidențialelor, în mod sigur, marea majoritate a celor care au beneficiat de această campanie uluitor de bine întreținută și de straniu întreținută a domnului Călin Georgescu, știau deja încă de când l-au votat că are un partid care îl susține, Partidul Oamenilor Tineri, POT.
Un partid care e înregistrat în registrul partidelor de aproape 2 ani, care are o structură internă provenită din AUR, care a venit în pachetul susținerii candidatului Călin Georgescu încă de când a început această odisee pe TikTok sau în mediul online. Partidul AUR, prin reprezentanții săi, a anunțat deja că, fiind Călin Georgescu un conservator, fiind Călin Georgescu un fost membru AUR și chiar o fostă propunere de premier, îl vor susține fără echivoc. Doamna Diana Ivanovici-Șoșoacă e ușor stranie în comportament și ne-am obișnuit deja cu asta. La început s-a rățoit așa la Călin Georgescu că de unde are el bani de case la Viena, că ce patriot e ăsta și că uite că pe ea, care era adevărata mama a națiunii, nenorocitul de sistem a aruncat-o la gunoi și pe tovarășul ăsta, care e un securist bătrân, l-au promovat. După care Diana Ivanovici-Șoșoacă... Și aici o discuție, securist bătrân sau mason bătrân, că sunt două lucruri poate care... Poate să fie amândouă. Poate să fie sinonime de multe ori. După care doamna Șoșoacă a băut un pahar cu apă rece și a dat seama că dacă vrea să joace și ia un joc, o carte politică alta decât circoteca mediatică, trebuie să se gândească mai bine și a revenit la gânduri mai bune față de domnul Călin Georgescu. I-a pus câteva condiții pentru care să-l susțină. Una peste alta sunt 3 formațiuni desorginte, conservatoare, suveranistă, naționalistă, dărit vechi, ca să mă... Dărit vechi și foarte vechi. Să mă pronunț așa cu menajamente, care l-ar susține și s-ar regăsi în Parlament, fiind votați de cei care l-au votat pe Călin Georgescu, dacă vom avea alegeri, că nu, nimic nu mai este atât de sigur, dacă vom avea alegeri parlamentare duminică. Deci va fi o reprezentare în Parlamentul României a unui curent suveranist care, după niște calcule, ar putea ajunge undeva la un 35-40%, ceea ce este foarte mult. Voturile care vor veni în susținerea celui de-al doilea candidat care a câștigat primul tur, doamna Elena Lasconi, vor veni, desigur, din partea PNL-ului lui Bolojan, că a anunțat omul fără echivoc că noul PNL ăsta, care a mai rămas după decapitarea celei mai inepte și mediocre conduceri pe care a avut-o acest partid vreodată, nu știu dacă își va reveni foarte mult PNL-ul, că n-are timp, dar dacă face un 10%, acești 10% din Parlamentul României de la PNL o susțin și vor încerca să facă o majoritate pe care să o propună doamnei președintă dacă va câștiga Elena Lasconi. USR-ul cred că va face un scor bun, pentru că toți cei care votează Elena Lasconi sunt suficient de maturi să voteze USR-ul, că e clar că președintele are nevoie de un partid cu care să-și facă treaba. Este un partid interesant. Eu, de când s-a întâmplat această mare surpriză pe scenă electorală, am început să fiu mult mai atent la tot ce mișcă și în online și mai puțin în online și am descoperit că există un partid care se numește Sens. N-are nicio legătură cu Sensul TV, a cărui asociat suntem și noi aici, dar se numește Sens. E construit în jurul domnului Ștefănuță, care este un europarlamentar independent, care a câștigat foarte multe voturi, tot așa pe sub radar, nu s-a așteptat nimeni ca domnul Ștefănuță să facă un scor atât de bun acum la alegerile europarlamentare și partidul ăsta Sens, mie mi se pare că are un potențial interesant de a intra în Parlament, venind desigur în sprijinul USR-ului și al PNL-ului lui Bolojan. UDMR-ul va vota cu doamna Lasconi, o parte din PSD-ști, ăia care nu prea sunt băgați acum în seamă de conducerea asta a domnului Ciolacu, vor vota cu Georgescu, iar alți PSD-ști mai tinerei, mai urbănei, așa, mai a la domnul Manole, vor vota cu Elena Lasconi. Adică da. PSD-ul își va împărți cumva voturile. De ce crezi că, de exemplu, Robert Sigartău, dacă crezi că va vota cu Elena Lasconi? Nu, de ce crezi că va convinge cineva pe Benoni Ardelean, de exemplu, să voteze cu Elena Lasconi? De ce crezi că sunt atâția oameni creștini care au făcut pârtie? De ce crezi că domnul Titu Scorlățean, de exemplu, va vota altfel decât spun, că o parte din PSD
va vota cu Călin Georgescu și o parte din PNL, dacă rămân consecvenți propriilor principii și propriilor declarații conservator suveraniste din interiorul PNL-ului, vor vota tot cu Călin Georgescu. Pentru că altfel ar trebui să-și încalce principiile. Te întreb și eu, mergi în Moldova, da? Dar depinde, iertați-mă, depinde și de ordinul pe unitate. Trebuie să strecurăm și această informație. Ce poate să zică un primar în Moldova, de exemplu în Suceava, să le zică votați cu Lasconi, dacă ea vin și zic mâine nu că a fluturat steagul Curcubeu? Cum poți să-i convingi pe oamenii Există o memă foarte simpatică care circulă în online, care spune așa: oare de ce ar trebui să ne fie mai frică? De ruși sau de gay? Și atunci, la această întrebare există multe variante de răspuns. Unii se vor teme mai mult de o emancipare mult prea mare a minorităților sexuale, alții se vor speria mai tare de posibilitatea ca acest domn Călin Georgescu la un moment dat să fie mai puțin prietenos cu UE-NATO și mai atent la pretențiile Rusiei. De ce s-a ridicat această chestiune la nivel de politică de stat, de exemplu? Chestiuni de siguranță națională, chestiuni de economie, de foame, pentru că sistemul... De ce e nevoie să discutăm o chestiune a minorităților, o alegere personală privind orientarea fiecăruia, da? O chestiune care ține de intimitatea fiecăruia dintre noi. Eu te-am întrebat pe tine, tu ce faci acasă faci cu soția ta sau cu... Nu m-a întrebat nimeni nimic ce fac, nu vreau să spun. Ascensiunea curentelor de dreapta ușor extremă în toată Europa, în Statele Unite și peste tot în lume, inclusiv în Argentina, se datorează fără niciun dubiu acestei imbecilități de a promova niște identități și niște libertăți ale unor minorități sexuale care nu fac altceva decât să irite majoritatea lumii de peste tot. Mai ales că nu trebuie să-ți reglementeze statul ce faci dumneata la tine în dormitor. Astea sunt niște chestiuni care țin de libertatea acceptabilă a fiecăruia dintre noi. Reglementarea unor drepturi civile pentru minoritățile sexuale nu interesează mai mult de, hai să zicem în modul cel mai generos, 5% din populația acestei planete. Și atunci tu să vii să-ți faci o teză și să propagi o întreagă ideologie de gen și o întreagă propagandă în numele a 5% din populația planetei, trebuie să fie oligofren, iertați-mă. Și asta s-a demonstrat nu doar în Statele Unite lui Trump, nu doar în România lui Călin Georgescu și nu doar în Argentina lui Milei, ci peste tot unde partidele conservatoare au sărit ca arse, iritate fiind de această ingerință. Și atunci, eu n-am nicio simpatie față de USR, știe toată lumea treaba asta, n-am nicio antipatie față de USR, ca să fiu foarte clar, n-am nicio simpatie pentru domnul Călin Georgescu, n-am nicio antipatie pentru domnul Călin Georgescu, tocmai de aceea sunt foarte detașat și foarte neutru, crezând în suveranitatea votului poporului român, în care am încredere. Pe cine va dori poporul român să voteze, e foarte bine oricum. Numai că sfatul pe care îl dau USR-ului ar fi să renunțe cumva la mai se duce pe cărări infundate și dacă dorește să rămână o alternativă la un ultraconservatorism cu ușoare reflexe care țin mai degrabă de trecutul istoric, ar trebui să-și prioritizeze altfel agenda publică și să fie mult mai atentă la politicile de dreapta, la antreprenori, la posibilitățile tinerilor de a studia, de a călători, de a fi băgați în seamă, mai ales cei care nu și-au părinții aproape, încă de mici. Adică să fie un partid de dreapta, dacă tot clamează că e de dreapta, el fiind evident născut dintr-o doctrină de stânga, dar dacă tot USR-ul în România zice că este de dreapta, atunci să fie un partid cu valori care să se repercuteze la un număr mai mare de oameni, nu doar la 5% de tovarăși sau tovarăși LGBTQ. Hai să vedem un pic și această chestiune pe care o tot trâmbițează dincolo de anularea alegerilor. Am văzut că și domnul Traian Băsescu se raliază acestei idei. S-a propus un coridor sanitar
Deci acum nu mai avem partidul comasat PNL plus PSD, acum se dorește lărgirea și mai mult a spectrului a alianței politice cu USR-ul. Deci USR, care era toată ziua fără corupție în funcții publice, anti-PSD, PNL-ul este remorca PSD-ului. Acum își dau toți mâna sub acest standard de coridorul sanitar politic, să curețe politica. De ce? Mie mi se pare că este o prostie fără seamă. Mi se pare că oamenii ăștia se încăpățânează să nu înțeleagă absolut nimic din noua structură a electoratului român, care nu mai cumpără această vrăjeală. Până acum era Simion omul rușilor. N-a mai fost Simion, a devenit Călin Georgescu. Adică a devenit Șoșoacă. A fost Șoșoacă, după care a dispărut Șoșoacă, acum e Călin Georgescu. Adică marota asta, sperietoarea asta că cine nu e cu noi, domne, este neapărat omul rușilor, este o stupiditate fără seamă. Pentru că dacă este așa, atenție foarte mare, dacă este așa, înseamnă că SRI, SIE, DGA, DIPI și toate serviciile secrete din România ar trebui acum, în momentul ăsta în care vorbim noi, să-și închidă ușile, să plece acasă, iar aceste instituții să fie desființate. Pentru că dacă tu ești un serviciu secret plătit din bani publici, care nu ești în stare, fiind într-o situație complicată cu un război la graniță, să preîntâmpini ca niște jucători, să devină atât de periculoși pentru democrație, îi lasă candideze, după care te dai peste cap și încerci cumva să-i demonizezi în spațiu public, înseamnă că acest stat este fundamental nefuncțional. Poate că domnul Klaus Werner Iohannis, când a zis că România este un stat eșuat, poate avea dreptate. Eu însă nu vreau să cred așa ceva, ci mai degrabă cred că, în lipsă de alte argumente, oamenii ăștia fiind și foarte proști, tot aruncă chestia asta cu sperietoarea cu rușii. Acum haideți să ne gândim foarte bine. Domne, este Călin Georgescu omul rușilor? Până acum nu s-a prezentat nicio dovadă. Adică a fost domnul Simion omul rușilor? Până acum nu s-a prezentat nicio dovadă. Este doamne Șoșoacă omul rușilor? Până acum nu s-a prezentat nicio dovadă, doar declarațiile lor. Că unii dintre ei... Nu, a fost la ambasada Rusiei, a participat la tot felul de evenimente. Stați un pic, haideți să ne înțelegem un pic. Este România în război cu Federația Rusă? Are România relații diplomatice cu Federația Rusă? Are. Deci se pot duce în libertatea lor de conștiință niște cetățeni la sindrofiile organizate de ambasada Rusiei atâta timp cât noi nu ne aflăm într-un conflict direct cu ambasada Rusiei? Domne, haideți să ne păstrăm o proporție. Faptul că e foarte discutabil ca niște oameni politici să glorifice pe Putin, să zică că e un om extraordinar, că e Mesia pe pământ, asta este cu totul și cu totul altceva. Asta înseamnă că poți să fii și prost, nu neapărat omul rușilor. Sau să fii inadecvat. Asta este foarte adevărat. Sau idiot util. Sau idiot util. Dar asta, cu marota asta că, domne, cine nu e cu stabilitatea, cu establishmentul, cu cine vrem noi, este automat omul rușilor, este o prostie. Este o prostie care nu ține. Nu funcționează. O să vedeți că de când a ieșit Georgescu mare șmecher în turul întâi, absolut tot mainstream-ul sistemului, cu presa, cu tovarășii, cu partidele, cu șmecherașii, agenții de influență din media clasică, repetă la nesfârșit aceeași placă cu Călin Georgescu omul rușilor. Și dacă nu e totuși omul rușilor, și e mai degrabă o combinație omul reptilienilor, reptiliano-trampistă. Vreau să le atrag atenția celor care ne urmăresc că celebrul și misteriosul în același timp personaj Adrian Tis, care l-a adus pe Gorbaciov în România cu niște ani în urmă, domne, l-a adus și pe băiatul lui Trump cu niște ani în urmă. Domnul Dragomir, care este la fel de discret ca și domnul Becali, a apucat să afirme a apucat să spună în spațiu public că înainte ca toată lumea să-l dea pe Ciolacu, marele câștigător al turului, Tis i-a spus: bă, vezi că eu l-am adus pe Trump în România și ăsta, juniorul, și spune cine va câștiga alegerile. Le va câștiga Călin Georgescu. La care Dragomir, el spune, mitică Dragomir, a început să râdă, l-a făcut nebun pe Tis, a zis: bă, ești nebun, cum? Și uite că a avut dreptate. Deci, repet încă o dată, mai degrabă ar putea să joace niște tovarăși care nu sunt ei foarte prieteni cu Uniunea Europeană, foarte prieteni cu NATO, că ăștia sunt trampiștii. Ei vor relații bilaterale cu fiecare stat în parte și nu prea suportă organizațiile astea multinaționale, bruxeleze, Ursula von der Leyen și Kamala Harris. Ăștia sunt niște olandeze, da, ăștia sunt niște virili de ăștia, germaneze, texani, foarte pragmatici,
foarte diferiți de establishmentul democrat, care gândesc relațiile internaționale la alt nivel. Ca să-și facă de cap rușii și chinezii într-o țară NATO cum este România, așa cum invocă niște coruri întregi, corul madrigal al presei românești, asta, aruncă o lumină absolut îngrozitoare asupra statului român, adică înseamnă că statul român este complice cu trădarea cauzei internaționale din care noi facem parte. Adică dacă noi avem servicii, îl avem pe unul, ROG, de la SRI, care a apărut la televizor, peste tot și a zis, domne, Cyberint, suntem geniali, suntem recunoscuți de MI6, suntem recunoscuți, domne, nimic nu mișcă hackereală în România, pentru că noi ăștia băieții cu ochii albaștri de la Cyberint SRI, radem toți, suntem pe felie. Și mai mult decât atât, a venit doamna Cavaleț și a spus, acum câteva zile a spus că România este furnizor de securitate pentru Moldova, pentru Ucraina. Și atunci noi ăștia care suntem dumnezeii Cyber resilience, să fim franjurați și penetrați și de ruși și de chinezi în același timp, înseamnă că, bă, nene, duceți-vă acasă. Ne-au făcut ciur. Este de o lamentare. Eu mă mir că totuși instituțiile statelor nu le spun tovarășilor ăsta de pe la televiziune, bă, nu ne mai pune griți așa, că poate că nu e chiar așa. Și eu cred că nu e chiar așa, adică eu tot sper, e posibil să fie și așa. E posibil să fie un stat eșuat. Adică Iohannis, în multele platitudini pe care le-a spus de-a lungul mandatelor domniei sale, s-ar putea ca asta să fie un adevăr. Bă, România e un stat eșuat. Și dacă e un stat eșuat, înseamnă că ceva e nasol. Adică ceva e putred în țara asta, nu merge nimic. Bă, dacă nici Cyber-Int-ul nu merge, înseamnă că e berită treaba. Eu totuși sper, în lumina vârstei mele de boșorog, că e mai sofisticat un pic jocul și că de fapt, am spus-o și eu repet, sunt pe masă două scenarii ale două servicii secrete românești. Este scenariul CIA cu hai să ne împrietenim cu Trump și să regizăm la scară mioritică, așa, cu parfum de ceapă verde și cu telemea, cu roșii, Dramoleta, Trump, Kamala Harris. Când va veni domnul Trump să discute cu noi, să zică, și tu, domnule Călin Georgescu, ai avut aceea, te-au ponegrit ăștia, te-au nenorocit, ți-au făcut ca și mie, domne, și să se împrietenească la emoție, că au trăit aceeași dramă politică și au triumfat. Și mai avem un scenariu care e mai degrabă intern, mai UE, mai Maia Sandisto, Ursula von der Leyen, care ar dori ca România să joace în sceneta Maia Sandu Stoianoglu. În varianta Maia Sandu Stoianoglu trebuie să câștige Lasconi, în varianta Trump Kamala trebuie să câștige Georgescu. Acum, cine e mai șmecher în România? Între SIE și SRI va pune președintele. E părerea mea, n-am nicio dovadă pentru așa ceva, dar am totuși o experiență de aproape 30 de ani în media din România și am văzut jocul ăsta cu nuanțe diferite de cel puțin 3 ori până acum, din 1994, de când practic această meserie. Și atunci n-am cum să nu observ niște similitudini. Adică de la mineriat de încoace, de la mineriat, domne, plus că mai e ceva foarte interesant. Trebuie să spunem și treaba asta. Domne, recurent în politica din România, o grupare, de câte ori a fost momentul oportun, a încercat să ne despartă de lumea occidentală. Reușise Emil Constantinescu să facă niște reforme, să avanseze spre NATO, drum deschis de Ion Iliescu, trebuie să recunoaștem treaba asta, dar finalizat de Emil Constantinescu. Și când România făcea pași foarte mari spre NATO, apare o mineriadă care ne întoarce aproape de unde am plecat, cu un Vadim Tudor care seamănă cu domnul Călin Georgescu, dar mă rog, tot din familia asta de cuvinte, cam tot în unitățile alea vechi așa, și întoarce toată schema. Nu s-a putut atunci. E posibil să fie și un moment de revanșă al unor rezerviști de ăștia mai naționaliști, mai securiști bătrâni de ăștia care nu prea au profitat ei de NATO, UE, dimpotrivă, au cam pierdut în treaba asta și care au profitat de momentul că e efectul Trump, că e o mare emoție în jurul antisistemului, încât să-l fi împins așa din spate pe Călin Georgescu. Nu putem nega treaba asta. Hai să, în jocul tuturor probabilităților, să băgăm și acest scenariu. Niște oameni de omenie. Niște tovarăși mai degrabă. Da. Niște tovarăși de omenie. Aș vrea să luăm puțin între alegerile prezidențiale și alegerile parlamentare. Au avut loc niște evenimente. 1. Demisia domnului Ciucă.
care a adus de la sine demisia biroului de conducere al PNL și numirea altor oameni interimari. Venirea domnului Bolojan ca interimar la PNL și adeziunea semnată de reintrarea în partid a domnului Eduard Helvig, fost director la Serviciul Român de Informații. Hai să tratăm puțin lucrurile astea. 1. Demisia domnului Ciucă. E o demisie de onoare a unui om pe care, mai ales acum că nu mai e, putem să-l compătimim, o victimă a unui grup mizerabil de interese patronat de Klaus Werner Iohannis, care și-a visat în mintea lui, nu foarte mobilată, hai să fim drepți, că după ce n-a ocupat nicio funcție... Nu foarte mobilată politic, hai să fim... Da. Eu pot să spun că nemobilată aproape deloc, o încăpere goală. Cred că după ce n-a ocupat nicio funcție pe care și-a dorit-o ca o mimoză așa de la șef NATO până la președintele Comisiei Europene, a zis, măcar să pun mâna pe PNL și să țin eu partidul și poate mă va propune partidul măcar pe mine. Ori pe listă n-a putut, că a vrut să fie senator de România, n-a putut, după care a zis, dar măcar să controlez eu partidul cu domnul Ciucă, să-i strângem acolo și găsesc eu o sinecură. Că acum ce să fac, să mă întorc inspector școlar? Ar putea să fi uitat puțină fizică în 10 ani de politică și atunci să-mi fie greu să mă readaptez cerințelor curriculare. Și a patronat un grup de lachei în frunte cu Rareș Bogdan, care n-au făcut altceva decât să omoare acest partid doar de dragul de a-i oferi pe tavă lui Klaus Iohannis. Nu s-a putut. Și atunci toți cei care nu au fost în siajul lui Klaus Iohannis, domnul Helvig, care ne aducem aminte, a demisionat absolut tam-nesam de la SRI cu un an și ceva în urmă. SRI-ul a fost fără conducere civilă de momentul ăla, este și acum condus de un militar, lucru cam nasol într-o democrație. Deci e clar că domnul Helvig nu s-a înțeles cu domnul Iohannis. Domnul Bolojan a fost unul dintre liderii, a și spus acum că PNL-ul a intrat în zodia scăpării de Klaus Iohannis, ceea ce e foarte bine. Domnul Bolojan n-a fost în siajul domnului Iohannis. Și atunci poporul român a amendat acest partid cu scorul de 8 nu știu cât la sută și l-a obligat și pe Klaus Iohannis și pe camarila lui de la Chei să facă pasul lateral și să lase partidul totul să respire sub o conducere care nu mai are treabă cu această amprentă cu aromă de salam de Sibiu. Dar n-a fost același destin și cu PDL-ul, de exemplu? Nu cumva este același destin pe care l-a avut și PDL-ul și PMP-ul sub Traian Băsescu, când a scăzut foarte mult în sondaje. Bine, și acum vrei să spun ceva? Tare mi-e teamă că cu PDL-ul lucrurile nu s-au închis, pentru că dacă domnul Bolojan ia mare parte din activul PDL, că și domnul Boc e în cărți acum, domnul Boc fiind de la PDL și sunt mulți de la PDL care vor acum să vampirizeze și USR-ul. Adică stați un pic, că domnul ăștia de la PDL au vampirizat PNL-ul ăla autentic până l-au subt de vlagă și l-au omorât. Acum de-abia așteaptă o ciozvârțică, o măduvă de userist să o tragă pe gâtlești, că se pricep la treaba asta. Dar ca să revin la domnul Ciucă, domne, mie îmi pare rău de omul ăsta, pentru că probabil în profilul său de militar a fost un om onest, dar naiv, păcălit de-al de Bode, de-al de Mănăstire, de-al de Bogdan, de-al de ăla, nefericitul ăla de la Alba, ușor ridicolul personaj Roman, adică dă o armată de clovi din ăștia care țopăiau în jurul împăratului de la Cotroceni. Și făceau așa cu mingiuțele, unul își punea un nas colorat, unul avea o batistă colorată așa și veneau toți și se mai muțăreau ca să-l distreze pe marele împărat. S-au mai muțărit până au nenorocit partidul ăsta. A venit acum o gașcă care încearcă să mai salveze ceva din partidul ăsta. O salvau, pentru că, să-ți răspund și la întrebarea cu domnul Helvig, care e un personaj inteligent și un personaj sofisticat, care chiar are o viziune despre cum ar trebui să meargă lucrurile într-o țară normală. Da, nu până duminică, adică mai are un pic de construit. Da, a picat în picioare domnul Dan Motreanu, din fosta garnitură de conducere. El tot timpul pică în picioare domnul Dan Motreanu. Cum se face? Păi se face că domnul Dan Motreanu, neapărând pe nicăieri, nespunând nimica, fiind foarte abil așa, aproape misterios de abil, pare nouă vies ca o pisică, nu știu ce să zic. E un personaj interesant, domnul Motreanu, dar enigmatic. Prin vinul părinte descoperi lumea
discuțiilor profunde. Enigmatic și cu minte era o melodie. E și enigmatic și cu minte, domnul Motreanu, și atunci... Nu știi de unde să-l iei. Da, nu prea știi de unde să-l iei și dacă îl iei, îți alunecă repede pe degete, nu poți să-l ții. E singurul care a câștigat pentru domnul Ciucă la Giurgiu. Domnul Motreanu, să știi că e cam singurul care a avut performanțe constante. Indiferent cine s-a aflat la conducerea partidului, este și un om care nu și-a dorit mai mult decât a primit, poate că și asta este o calitate, dar el de fiecare dată când a avut de performat, a performat și sub Ludovic Orban, a performat și sub domnul Câțu, cât a fost domnul Câțu ăla acolo puțin, a performat în general, adică dacă iei suma realizărilor lui Motreanu e mai mare decât suma eșecurilor lui Motreanu, ceea ce nu se poate spune despre toți ceilalți gargaragii din fosta conducere. Crezi că el este cel care va prelua partidul atunci când vor avea loc alegeri normale? Nu, va lua Bolojan. Tandemul de putere al noului partid PNL va fi Bolojan cu Helvig, asta e limpede. Și cu Motreanu acolo, cu minte, că Motreanu nu vrea să deranjeze mai mult decât îi se oferă. Și atunci domnul Motreanu va fi foarte bun acolo unde va fi pus. Probabil secretar general în locul domnului Bode, care cred că ar trebui întrebat de multe lucruri, pentru că domnia sa, de la niște achiziții de BMW-uri până la niște plagiaturi sinistre și până la o politică absolut anti-PNL, nu poate fi acuzat de multe lucruri. Și de îmbogățirea multor Adică vrei vichele. să spui că e un trădător, domnul Bode, al intereselor PNL-ului? Sunt absolut convins de treaba asta. Hai să vorbim și de PSD. Domnul Marcel Ciolacu și-a dat demisia. Subliniem încă o dată un act unilateral, adică oricât ar încerca să-l întoarcă, Păi și-a dat-o, dar nu se va întoarce. Adio, dar rămân cu tine, că a zis că a rămas prim-ministru ca să... Păi da, a rămas prim-ministru și a rămas și interimar până la alegerile astea generale, adică știi, îmi dau demisia, dar mai târziu. Un act de bărbăție. Domnul Ciolacu, era evident că nu mai putea să spere vreo secundă că după monumentalul eșec al acestui tur de scrutin mai poate rămâne vreo secundă în funcție. Deja țineți minte filmul ăla de desene animate cu un motan căruia îi creșteau gheruțele așa și doamna Firea așa făcea. Domnul Paul Stănescu făcea și el și sunt foarte mulți domni și doamne pe PSD acolo care și ascult acum. Paul Stănescu își tura tractorul. Își ascult cuțitele, unul turează tractorul să-l calce pe cap, adică va fi o chestie în care domnul Ciolacu e istorie. Și atunci tot s-a zis, domne, decât să mă omoare ăștia atât de oribil ca pe Joană sau ca pe Ponta. Dar aici n-a dispărut nimeni din jurul lui Ciolacu și nici chiar Ciolacu. Adică... Păi n-au cum să dispară, pentru că ei tot speră în totala lor inadecvare față de ce se întâmplă real în România, că ei vor obține un scor bun la alegerile astea generale. Ei nedându seama că domnul Călin Georgescu a fost votat în toate fiefurile în care conduceau baronii PSD. Adică domnul acesta, care făcea și ne miram noi că face un scor mai mic decât partidul, a fost, domne, nevotat din interiorul acestui partid. Adică niciun primar serios al PSD-ului n-a putut să aducă voturi pentru domnul Ciolacu. Că n-a dorit, că n-a vrut, că erau poate alte scheme, ți-am mai zis eu de cele două servicii, o fi și așa. Dar domnul Ciolacu și cu domnul Ciucă, Paci Patașon sau Dumb Dumber, ar trebui să se ia de mânuță așa frumos și să stea un pic la pescuit vreo 4 ani, că poate prind un somn. Poate cu domnul Dragnea l-a gătit la un concurs de Masterchef. Știu eu ce să zic. La Căcâna. La Căcâna, da. Ce crezi că se va întâmpla în PSD după alegeri? Așa cum am spus, sunt niște oameni care se pregătesc, stau la cotitură și abia așteaptă au simțit mirosul de sânge acolo și abia așteaptă să devoreze partidul. Dacă sunt deștepți, ar putea să vină cu o garnitură de oameni mișto pe care îi are PSD-ul. Că mai sunt, adică PSD-ul fiind un partid foarte mare, mai ales în zona asta mai de tineri așa, ar găsi niște băieți care știu să și vorbească, care știu să și gândească modern, european, care înțeleg și asta cu TikTok-ul și cu Facebook-ul și cu toate astea și ar putea să dea un suflu nou.
mai ales că avem 1 milion de tineri care, iată, votează și dacă nu prea se informează, votează emoțional. Dacă nu sunt deștepți și tind să cred mai degrabă acest scenariu, se vor întoarce la doamna Firea, la alți dinozauri care sunt mai rău frecventabili decât a fost domnul Ciolacu. Și atunci, acum, fiecare pasăre prelimba ei piere, eu sper să aud de PSD mai peste 4 ani, că ne ajunge totuși de 34 de ani cu același PSD, care a avut tot timpul această capacitate de a se reinventa păcălind și nefăcând de fapt nimic în fond bun pentru această țară. Că n-a făcut nimic bun, nici PSD-ul, nici PNL. Dar nu așteptai după 4 ani de guvernare cu PSD, cu PNL, să vină ori PSD, ori PNL-ul să spună, băi, noi în 2020 am venit și v-am propus următoarele lucruri. Da? Programul nostru de guvernare a fost ăsta. Am realizat asta, am realizat asta, am realizat asta. Acum suntem în 2024. Dom'le, ne cerem iertare că n-am reușit să facem decât 20% din asta, 80% din asta, uite, asta am făcut 100% sau asta deloc. Și ne propunem următorul program pentru următorii 4 ani. Eu nu aud nimic, de dimineața până seara aud numai că vin rușii, aud numai că o să ne încalece Putin, aud numai că nu o să mai fim în Europa, că o să fim în Uniunea Sovietică, aud că nu o să mai fim în NATO, că o să fim călcați în picioare în câteva zile. Numai lucrurile astea. Eu nu văd programul, adică nu știu la ce să mă aștept. Pentru că nu au program. Pentru că, spre deosebire de alte momente istorice, când și PNL-ul și PSD-ul, pe lângă zona de politruci, mai conținea în interiorul lor și niște specialiști, și niște oameni care chiar aveau o viziune, care, așa, comuniști cum erau ei, făcuseră o școală înainte de politică și aveau o meserie și știau să împacheteze foarte bine și ideea de proiect politic. Până și Dragnea a avut un proiect politic în 2016 atunci, da? Ei nu au. Adică PSD-ul și PNL-ul fiind conduși de niște, hai că nu vreau să jignesc pe nimeni, de niște funcționali și funcționari, dar și funcționali, și restul cuvântului pe care le eludez eu acum îl puneți voi acasă, n-au nicio cunoaștere, n-au habar de nimic. Ei s-au luat după niște consilieri care le-au zis: poporul e prost, poporul vrea sânge, mă cereți-vă între voi, câștigăm alegerile ca 90, că noi asta știm. Bă, suntem în 2024, uite că n-a mai mers. Uite că cu sumele de bani imense pe care PSD-ul, în primul rând domnul Ciolacu ar trebui să răspundă de ce a luat toți banii din teritoriu de la partid și a gestionat el la centru pentru campania electorală. Dacă un PSD-ist vrea să afle unde s-au dus milioanele de euro date de poporul român prin AEP pentru această campanie electorală și cu ce rezultate, să-l întrebe pe domnul Ciolacu cine a gestionat banii și unde s-au dus banii de campanie. Și o să vedem că s-au dus la niște tovarăși, clienți vechi ai acestui partid, din media, din televiziuni, pe case de sondare, pe consultanță de vrăjeală, și atunci ei s-au îmbătat singuri cu apă rece. Ciolacu, în lipsa lui de sinapse active, ca să încerc să fiu cât se poate de misterios în a nu-l face prost, s-a culcat pe urechi și a zis: domne, dacă toată lumea zice că eu o să intru în turul întâi lejer și relaxat, fac și eu ca tovarășul Ponta, îmi iau popcorn și stau, domne, și nu mă doare la brișcă, că sigur ies. Atâta s-a fost singura lui participare inteligentă la jocul ăsta. Nici ceilalți s-au ocupat de el. Ori n-au vrut, ori nu prea erau nici ei foarte sclipitori. Dar de ce crezi că nu avem totuși o discuție conectată? Mai sunt câteva zile până la alegeri. De ce nu avem o discuție conectată la niște realități economice care ne dor? Dom'le, ne întrebăm, intrăm în euro, nu intrăm? Ce se întâmplă cu creditele românilor? Mai cresc? Ce măsuri veți lua în privința facturilor? Se anunță facturi mai mari de anul viitor din aprilie la energie, se va scoate subvenția. Ce se întâmplă cu problemele astea sociale? Toți vorbesc de sărăcie. În România nu mai este sărăcie, în România se trăiește bine. Unde? Eu am fost în teritoriu și am văzut oameni care își permit să-și cumpere o franzelă, o sticlă de apă și maxim un pateu. Adică asta înseamnă bogăție. Poate unii văd bogăția numai din centrul capitalei sau din centrul marilor orașe. România o duce bine și arată bine exclusiv datorită mediului privat,
care este motorul economiei acestei țări. Aparatul imens de funcționari de stat, întreținuți de PNL și de PSD, care taie frunze la câini și care ne costă pe noi toți de ne rupe și care au program între 9 și ora 12 la prânz, adică 3 ore, ăștia nu produc altceva decât pagubă. Și atunci ei cu ce proiecte să vină și despre ce programe economice să vorbească când e la mintea cocoșului, ceea ce spunea chiar și Bolojan, da? Că trebuie administrația din România să devină mult mai suplă, că statul român nu mai trebuie să fie un vampir hulpaf care să se hrănească din taxe și impozite și să cocoșeze mediul de afaceri și mediul care produce bani în România ca să întrețină miliarde și miliarde de euro în conturile unor funcționari publici și șmecheri de partid. Ei au fost o camarină și o mafie. Păi nu e interesat economia acestei țări, pe ei e interesat să aibă asigurat un număr de voturi pe care l-a cumpărat prin funcționărimea publică. S-a demonstrat că emoția, s-a demonstrat că supărarea, că frustrarea, că imensa masă tăcută de votanți din România care simt ce-ți povestești tu, că o franzelă, că stau la coadă, că își bate la joc de mine, că eu dacă am o firmă și sunt un mic întreprinzător, zici că sunt infractor, ăia care fac mare evaziune fiscală ne sfidează din mașini scumpe și ne scuipă semințe în cap și eu care vreau să muncesc și să plătesc taxe și impozite, plătesc de 100 de ori mai mult decât e cazul. Și atunci toată România asta, afectată în mod profund de incompetența și corupția acestor două partide, a votat pe altcineva, ceea ce e foarte bine. Am spus că este cel mai mare salt și progres pe care l-a făcut societatea românească să trimită acasă, la nivel de președinte, Păciucă și Păciolacu și mai are de trecut un hop să-i trimită mai și în opoziție și pe PNL și pe PSD. Hai că PNL-ul acum s-a mai reformat un pic cu Bolojan, dar n-are șanse. Dar hai să zicem că pare că e pe drumul bun. Dar PSD-ul să stea în opoziție, să mai lase guvernarea. S-a reformat peste noapte cu 3 permutări, e o iluzie. Adică nu s-a reformat peste noapte, dar pare că e mai pregătit să schimbe ceva. PSD-ul pare că este atât de prins în offside încât habar n-are. Am văzut lideri de la PSD, inclusiv pe domnul Tudose, care a venit și a spus aceleași platitudini. Că noi am făcut autostrăzi, că noi vă dăm pensii, dar ce nu ne-ați votat pe noi? Adică cumva ne și certa, știi? Ceea ce e absolut stupid. Noi cine? Pentru că ăștia sunt bani de la Uniunea Europeană, adică hai să ne înțelegem că n-au venit bani din buget, că au adus investiții atât de mari încât au crescut bugetul statului. Băieții ăștia sunt tovarăși, sunt ăia de rit vechi. Ei nu înțeleg momentul mai tovarăși decât Georgescu. La fel de tovarăși ca aceia. Georgescu sigur că e mai deștept, că a știut să speculeze internetul, TikTok-ul și nu știu ce, sau cine a fost în spatele lui, a construit o campanie excepțională din punctul ăsta de vedere în online. Ăștia de la PSD nu există în online. Nu există. Ei sunt tot cu găleata. Lor dacă le spui acum, bă, ce v-ar plăcea vouă să faceți? Dom'le, ne-ar plăcea să mergem cu pufoaice, să dăm găleți, să dăm șoșoni, să mergem la Căcâna să mâncăm mici și să ne iubească lumea, dom'le, că le mărim pensiile. Și să nu se prindă că îi furăm. Adică să nu se prindă că noi pe taxe și impozite le luăm de 3 ori cât le-am dat. Dacă s-ar putea să fie și mai proști ca noi poporul, asta ar fi cea mai fericită realizarea noastră. Băi, uite că poporul nu mai e așa de prost, e mai deștept decât voi. Și puncte pe voi. Cum caracterizăm acum la final de campanie prestația? Am văzut tot felul de informații în presă legat de companii din astea de media străine, consultanți străini, Washington, de-astea cu sunete foarte americanești, dar care au dat erori totale, adică comunicarea în rândurile politicienilor consacrați. Domnul Ciucă pornea din 20%, scorul partidului s-a dus în 8%. Domnul Ciolacu pornea din 29-30%, scorul partidului s-a dus la 18-19%. Adică e clar că este un eșec total al acestor consultanți pe comunicare plătiți cu bani grei. Este un eșec și mai mare în ceea ce privește casele de sondare, care sub acest spectru al banilor oferiți de partidele politice au dat sondaje așa cum vor să audă partidele. Adică pe linie s-au întâmplat niște erori groaznice. Trebuie să vedem în primul rând că când vorbim de banul public trebuie să vorbim și de transparentizare. Să vedem dacă ori cu Călin Georgescu, ori cu Lasconi, ori cu un guvern conservator, ori cu un guvern progresist,
se va impune tuturor partidelor politice să-și transparentizeze cheltuielile electorale, să vedem și noi ăștia cetățenii contribuabili ce entități de presă au primit bani, câți bani au primit, câți bani au primit consilierii și așa mai departe. Eu n-am o problemă că primesc bani, dar să marcheze clar, dom'le, ăsta e conținut plătit. Nu că facem discuții care sunt plătite, dar le mascăm sub discuții libere. De asta vedem investigații, că mă întreba cineva, Sorin, mai faci investigații? Nu mai fac. Dar cui pot să-i dau un pont pentru investigații? Nu știu, du-te, uite, acolo sunt site-uri, este Recorder, sunt ăia. Fac investigații, oamenii strâng donații de la public și fac investigații pe care le publică în mod transparent, dar zice, nu, aș vrea totuși la o televiziune. Frate, televiziuni nu sunt care să mai facă investigații, dar parcă, uite, emisiuni de genul România te iubesc, la Antena 1, la România te iubesc, nu știu, du-te, caută. Nu mai face nimeni investigații legat de ceea ce înseamnă cheltuielile publice, cheltuielile guvernului, atribuirile de contracte pe care le face guvernul. Nu mai există nimic în zona asta de jurnalist de investigații. Acum, prin eșecul, că nu e doar eșecul partidelor, este și eșecul televiziunilor care au luat mulți bani de la partide pentru a face promovare și propagandă partidelor. Este eșecul caselor de sondare care sunt într-o bătaie de joc teribilă cu 30% marjă de eroare și așa mai departe. Dacă tot vorbim de o schimbare, de un vânt nou, de o resetare, probabil că când ne vom liniști un pic și vom avea o coerență politică, o să se stea mințile conducătorilor să se odihnească un pic, după care să se gândească foarte clar cum să repare marea ruptură între popor și clasa politică. Pentru că tu nu poți să-l acuzi nici pe Călin Georgescu că e populist, că dacă el era populist în gol, nu câștiga un vot. Dar el a speculat o mare nemulțumire. Partidele trebuie să înțeleagă de unde vine această mare nemulțumire. Dar de ce nemulțumirea asta oamenilor? Nu le-a mărit pensiile? Nu e suficient? Măi, este limpede. Nu-i de ajuns? Nu. Este evident că nu. Este limpede pentru oricine. Când te uiți la clasa politică și vezi niște îmbuibați, băi, incompetenți, mai proști decât femeia de serviciu, dând ultima cârciumă, dând ultimul sat, dând cea mai săracă zonă din România, doamna aia care vine și curăță semințele, cojile de semințe cu mătura și le pune într-o pungă de plastic, doamna aceea este mult mai pregătită și mai competentă din punct de vedere politic, economic și social decât foarte mulți domni din Guvernul României, din Parlamentul României, din instituțiile statului din România. Și atunci n-ai cum să nu observi această discrepanță. Să zici, bă, nene, sunteți plătiți regește, bă, sunteți stăpânii noștri, voi niște funcționari care nu faceți nimic, nu produceți nimic. Noi producem și ne omorâți, ne-a scocoșat cu taxe și impozite. Aici a pierdut PNL-ul. PNL-ul trebuia să fie un partid al antreprenorilor, care să sprijine și să se lupte pentru drepturile, da, oamenilor care chiar muncesc prin ei înșiși în țara asta, că asta este doctrina liberală peste tot în lume. Nu, ei s-au aliat cu PSD-ul și au întărit și mai mult armatele de vampiri ai statului care nu fac altceva decât să încaseze 7.000, 8.000, 9.000, 10.000 de lei salariu pe lună, să lucreze 3 ore, să-și facă concediile numai în rezidențe de lux, să-și pună poze pe Facebook și pe Instagram cu trabuce în gură și cu cămăși nu știu de câte mii de euro, cu ceasuri de nu știu câte mii de euro și așa mai departe. Și să-i dea cu pătrunjel pe la nas unul care are ceas de 120.000 de euro unui general al armatei române crezând că îi face bine. Da? Ăla măcar nu e funcționar public, adică măcar are banii din altă parte. Dar comisarea NAF, toată armata asta de PSD și de PNL care teoretic ar fi trebuit să-i asigure votul domnului Ciolacu, uite că până ăștia n-au mai fost suficienți. Că au venit o masă tăcută, că e foarte simplu să înțeleagă lumea. Până acum au votat 30% dintre români. În general, la toate alegerile nu s-a depășit suma 35-40%. Deci asta însemna că un 60-65% din români, bă, sunt o masă tăcută, ei nu votează, că nu vot. În momentul ăsta, oamenii care nu votează au găsit pe filonul Călin Georgescu și pe filonul Elena Lasconi, care nu vin din sistem, mă rog, ei vin din sistem, dar n-au fost atât de prezenți și de raportați la sistem, că doamna Lasconi a fost reporter și are o experiență politică de 4 ani de zile într-un orășel mic și domnul ăsta Călin Georgescu a fost un funcționar pe la Ministerul Mediului, pe la Ministerul Afacerilor Externe, asta mai mult în străinătate, nu știa lumea. Deci parcă sunt antisistem. Și atunci oamenii au zis, bă,
oricine care nu face parte din ticăloșia și din corupția acestui sistem sunt mai buni decât ei. Și ei au votat Lasconi și Georgescu. Limpede, nu e nicio fabricație, nu e nicio manipulare, nu e nicio vrăjeală. Poporul român, și asta este foarte prost, să jignești totuși hai să zicem că pe ăștia lui Lasconi nu îi jignește nimeni, dar să jignești 2 milioane și ceva de votanți care și-au îndreptat speranțele către Călin Georgescu făcându-i proști de către un bot, că e un bot oficial în România, se numește Mălin Bot. Și Mălin Bot la un moment dat, nici mai mult, nici mai puțin, îi făcea proști pe ăștia. Bă, ăștia niște proști, l-ați votat pe ăsta, niște cretini. Adică, bă, nu e așa. N-ai cum, adică oamenii ăștia dacă au votat pentru că au vrut ei. Bă, ăsta este exercițiul în democrație, votezi pe cine vrei. Era interzis Călin Georgescu la candidatură? Nu. A candidat. Și Hitler a candidat și a câștigat alegerile. Acum asta e. Democrația asta e. Bă, dacă unul candidează și te bate, ce faci? După aia ieși și spui că nu e domne, că da, e un nenorocit, că băi, prietene, trebuia să vă dați seama dinainte, că e periculos și nu-l lăsați să candideze. Uite, pe Șușoa că n-ați lăsat-o. Bă, nu lăsați nici pe ăsta. L-ați lăsat, a câștigat, nu poți să-i jignești pe aia care au votat. Că e o prostie, nu faci decât să-i radicalizezi și mai tare, să-i enervezi și mai tare, să-și cheme și rudele, să zică, ia uite mă, pe nenorociți ăștia ne și jignesc. Toată tremuriciul ăsta lor, aoleo, moartea, vine Călin Georgescu, ne omoară. Nu are efectul pe care îl contează ei. Dimpotrivă, dă apă la moară tuturor care spun, bă, le e frică de omul ăsta, că e antisistem. Că prea pare așa că dintr-o dată și USR-ul și PSD-ul aproape s-ar ține de mână, de frică să nu iasă ăsta. Bă, nene, asta e, dacă sunteți fraieri. Ce să vă fac? Îți acord șansa să dai un pronostic despre scorul la alegerile parlamentare? Nu dau. Nu pui un pariu? Nu știu. Un pariu mic? Nu știu. Nu. La păcănele joci? Nu. Totul este atât de volatil și de fluid, ca să folosesc un termen la modă, încât totul este foarte posibil. Nu-mi dau seama, habar n-am, nu știu și vrei să spun ceva? Bă, nici nu mă interesează. Adică eu am ajuns la vârsta la care dacă poporul român... Te-ai resemnat? Nu, dar nu mă mai interesează. Adică dacă poporul român dorește să fie condus de o pisicuță cu căciuliță de blană și care îți face miau-miau pe mai multe voci, va candida vreodată o asemenea pisicuță. Poate nu acum, la 2048. Și o votează poporul român, că o vede pe TikTok, pe Facebook, că e o pisicuță de drăguță, eu accept votul ăsta și zic, bă, ăsta e poporul meu. Ce să fac? Nu-mi convine foarte tare, o să plec, mă duc într-o țară de câini. Dar nu am de ce să mă pătimesc acum, să intru, să întăresc ori isteria unora, ori mesianismul ușor fantasmagoric, așa, al altora, care deja vizează că a venit Iisus între noi, că nu știu, adică sunt două tabere astăzi care nu mă încântă sub nicio formă pe mine personal și atunci eu sunt de acord cu decizia poporului român, oricare ar fi ea. Votați cu inima. Nu este simbolul ăsta de inimă nicăieri, așa că... Votați cu, nu știu, votați pe cine vreți dumneavoastră. Suntem maturi. Avem 34 de ani de democrație, așa cum a funcționat ea. Poți tu să înveți poporul român pe cine să voteze? Ce aroganță asta că vin unii și zic, nu, dom'le, ați votat greșit, trebuie să votați pe... De unde? Bă, e democrație, asta e democrația. Bă, ne place, nu ne place, asta e democrație. Ce să facem? Asta e democrația. Eu, Rațiu, a spus, voi lupta toată viața mea ca să-ți dau ție posibilitatea să nu fii de acord cu mine. E astăzi democrația asta pe care ne-o propunea Rațiu? Bă, se pare că nu. Că cine nu e cu noi, e împotriva noastră. Ăsta e ev-mediu, nu e democrație. Eu vreau să trăiesc totuși într-o democrație cu toate riscurile. Chiar cu riscul de a fi conduși de cineva care se întâlnește cu alte ființe de pe altă planetă. Ce să facem? Asta e. Acestea fiind spuse, încheiem și discuția noastră din această seară. Îți mulțumesc. Vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost alături de noi. Nu înainte de a vă invita să vă abonați la canalele noastre de YouTube. Sorin Manea Ro e canalul meu de YouTube. Sens TV Ro este canalul televiziunii Sens TV care găzduiește acest podcast și bineînțeles aici unde găsiți podcastul publicat cu Oreste Teodorescu 75. Noi ne reîntâlnim luni seara cu concluzii și după alegerile legislative din România și cu un preambul la ceea ce se va întâmpla la alegerile prezidențiale în turul 2. Dragi prieteni, vă mulțumim frumos, o seară plăcută tuturor!